Posturile scoase la concurs de către Inspectoratul Județean de Poliție Neamț au fost disputate ca posturile de la buget la facultățile de renume. Numai puțin de 924 de persoane s-au înscris pentru ocuparea celor 80 de posturi destinate încadrării din sursă externă. În schimb, pentru reîncadrare, numai 8 persoane s-au înscris pe singurul post disponibil, ajutor de șef de post în Răucești. Vineri a fost ultima zi de înscriere. Cei mai mulți candidați proveniți din exteriorul sistemului s-au bătut pentru posturile de ajutor șef în Dumbrava Roșie. 27 de concurenți, Făurei 25 de concurenți, Girov și Răucești 23 de concurenți, Poiana Teiului, Bordlești și Alexandru cel Bun 22 de concurenți. Cea mai slabă concurență este pentru posturile de ajutor șef din Stănița, doar 5 competitori, Botești și Bozieni 8 concurenți și Dămuc, Moldoveni și Trifești 9 concurenți.